Hei, sunt Tea Haimovic și vă invit să ascultați podcastul Network Marketing Live cu Răzvan Dincă și Angel Răducanu. Salutare tuturor, salutare Răzvan. Salutare Angel, salutare ascultătorilor noștri, cărora le și mulțumim că sunt alături de noi în Network Marketing Live. Răzvan, suntem astăzi la episodul 12 al podcastului nostru, networkmarketinglive.ro. Mulțumim pentru feedback și chiar vă încurajăm să ne trimiteți feedback și chiar idei de interes pentru voi pentru episoadele următoare. Așa este, e un podcast pornit din dragoste și pentru industrie și pentru oameni și pentru tot ceea ce poate genera stilul de viață din spatele network marketingului. Așa că vă mulțumim că sunteți alături de noi și ne dorim să dăm informații cât mai potrivite cu ce aveți voi nevoie. Am vorbit, Răzvan, în episodul 11 despre abilitatea de a face follow-up și am promis că urmează în episoadele 12 și 13 să vorbim despre training. Așa este, Angel. Mai exact, cum ne trainuim noi și cum ajungem să-i putem trainui pe alții, mai ales în această perioadă când sper că foarte mulți oameni au înțeles că e nevoie să ai parte de training și este nevoie să te dezvolți și să înveți lucruri noi, indiferent de momentul actual din viața ta. Gândiți-vă doar atât, am stat 2 luni de zile în casă, Așa este. pomii au crescut, apele au curs, viața a mers în continuare. Natura își ține cursul. Da. Exact, natura își ține cursul, așadar merită să te trăinuiești. Bineînțeles că este o întrebare retorică, mai ales că și eu și tu, Răzvan, facem asta de ani de zile, ne trăinuim și trăinuim pe alții mai departe. Așa este și mă bucur că tu ai avut inițiativa să spargem această abilitate de training în 2 episoade, pentru că majoritatea dintre noi vrem să strălucim, vrem să fim pe scenă, vrem să impactăm, vrem să fim cei care, dacă vreți, inspiră mai departe. În schimb, înainte de a fi un foarte bun profesor, mai întâi trebuie să fii un foarte bun elev și dacă ne gândim la majoritatea meseriilor, nu știu cum era acum sute de ani în construcția catedralelor sau a templelor din antichitate, erau ucenici și maestri. Corect. Evident că nu poți să intri direct să fii maestru fără să fi trecut prin faza de ucenic sau în medicină, da, avem rezidenți și medici specialiști, adică asta este scopul, orice sistem, dacă vreți, are la bază formarea oamenilor, mai întâi treci prin etapele de bază pentru a înțelege bine, a spune fundația în meseria respectivă, în domeniul în care activezi, iar abia apoi poți ajunge să înveți mai departe alți oameni. Trainingul mai este cunoscut la noi, în general, ca și formare continuă, am putea spune. Și numai din cuvântul ăsta de continuu ne dăm seama că ar trebui să fie pe o perioadă cât mai lungă de timp. Exact. Și cât mai aplicată pe ceea ce vrei tu să faci în viața ta, în general. Sigur, aici o să vorbim de pașii de bază, în primul rând, ce ai de făcut ca să te trăinuiești, dar până la urmă, în viață e important să rămâi în modul student, în modul elev, pentru că niciodată nu o să poți atinge potențialul maxim dacă ajungi la din punctul meu de vedere, cred că e cea mai periculoasă întrebare, eu știu deja. Da. Când ai intrat în eu știu deja, eu știu că celălalt care intră în eu știu deja e deja Știi că fie plafonat, fie o ia în jos, pentru că în momentul respectiv nu mai primești informații către tine. despre asta e vorba, dacă e o vorbă care eu îi dau foarte mare credit. În momentul în care ești cel mai deștept din cameră, sunt 2 posibilități. Ori ești în camera greșită, ori ai rămas în modul în care tu nu mai ai nimic de învățat. Și atunci va trebui cumva ori să schimbi camera, ori să te apuci să îți deschizi mintea pentru ce ar putea să alăture în viața ta. Hai să pornim de la bază. Da? Hai să pornim de la bază. Ce faci în industria de network marketing, Răzvan? Exact. Ești novice. Să zic că tocmai am intrat în industrie. Avem deja toate episoadele de până acum cu ce înseamnă procesul, ca cineva să ajungă în industrie și preferabil într-un mod profesionist. În primul rând, ce le recomand oamenilor în general este să fie foarte conectați de upline, cum numim noi, sau mă rog, cei care i-am scris, și de planul de pornire. În general, majoritatea companiilor au un plan specific de pornire și dacă ai șansa, spre exemplu, eu am avut, când am intrat în network marketing, am avut șansa să fiu înscris de cineva care era la un nivel foarte înalt, cu o organizație mare, cu experiență foarte multă, așa că am fost și autodidact, dar am avut un mentorat bun în primele mele luni de network marketing de la Maria. În a doua companie, în schimb, în care activez acum, cei care m-au înscris plecau în aceeași noapte într-o altă țară. Adică am rămas singur în junglă cu o macetă, apucându-mă să tai liane, să mă prind cum ies din junglă. Și pentru că am trecut prin ambele variante, știu exact și cum e să fii de unul singur, să pornești și să habar să nu ai ce ai de făcut.
Știu și cum e să ai pe cineva care are experiență și te ghidează. Evident, preferabil este să ai pe cineva lângă tine, mai ales dacă ești la prima ta aventură în network marketing. Extraordinar dacă cei care te-au înscris în network marketing, fie sponsorul tău, cum spunem noi, fie upline-ul, adică cel care este în linia superioară, are experiență pentru că te poate ghida. Pe lângă asta vreau mai devreme și de, dacă vrei, de planul de pornire pe care l-au companiile. Companiile, da. În general sunt lucruri de bază de care o să vorbim și astăzi, dacă sunt anumite elemente pe care le aveți specific pentru compania noastră, mă refer aici la ascultătorii noștri care deja sunt în network marketing, nu schimbați nimic din ceea ce funcționează. Vom da evident niște repere în general care sunt regăsite în majoritatea planurilor de pornire. Dar dacă există un astfel de plan, dacă ai și pe cineva care te poate ghida, este extraordinar. Da. Pentru asta trebuie să fii în faza de student. Și trebuie să fii implicat, cum se numește coachable. Exact. Și ca să fii coachable trebuie să fii și smerit. Pentru că corect, da. Da, e în engleză termenul humble, în română cred că cel mai apropiat e smerit. Ne-am mai adus în discuție de câteva ori aici că smerenia asta pleacă din lipsa ego-ului, știi? Adică dacă știi, sau nu neapărat din lipsa lui totală, ci din faptul că știi să ți-l domolești exact când e nevoie să-l domolești. Da. Și uite, eu spre exemplu eram destul de tânăr, aveam 20 de ani, ca și tine, tu ai și mai puțin. Aveam ego un pic ridicat, dar totuși ăla era sub control, adică să zic că... Eu aveam rușinea, timiditatea ridicată la momentul ăla, așa. Dar am observat, evident, lucrând cu oameni din toate mediile, mai ales la oamenii care au deja business-uri puternice sau, nu știu, sunt persoane publice, sunt sportivi de top, sunt cunoscuți, au un domeniu de expertiză în orice activează ei, indiferent că sunt medici de top, avocați de top. Nu la toți, dar la o mare parte dintre ei ego este extraordinar de mare și pornesc exact cu patternul ăsta, eu știu deja. Și ce nu înțeleg fiecare din acești oameni este că aici e vorba de ceva cu totul nou. Adică dacă, îți dau ceva un exemplu, dacă ești bun îți place să gătești și ești bun în, nu știu, în a găti mâncare indiană, nu înseamnă că vei fi foarte bun și în mâncare torcească sau grecească, adică sunt bucătării diferite. Același lucru e și aici, dacă ești foarte bun medic, dacă ești foarte bun avocat, dacă ești foarte bun sportiv sau om de business, nu înseamnă că ai deja abilitățile în network marketing. Sigur, sunt anumite elemente de comunicare și altele care ajută, dar e vorba de capacitatea de a-ți da ego la o parte pentru a înțelege că e o meserie nouă pe care trebuie să o înveți de la zero. Da. Apropo de smerit și instruibil, că de-aia am adus în discuție că eu ego, dar la vârsta eu aveam timiditatea, aveam rușinea, le-am depășit de asta doar prin faptul că m-am trăinuit de fiecare dată și m-am pus în fața faptului împlinit și m-am dus la cei care făcuseră și am întrebat cum, de ce și am aplicat mai departe. Adică dacă la început am avut, știu eu ce e de făcut, exact, da. mi-am dat seama că nu e așa. Adică... Mai mult decât și ce e foarte interesant aici, Angel, uite, îți dau un exemplu, în medicină, când ai un medic specialist, da, care conduce, spre exemplu, un departament, o secție medicală. În general, inevitabil în subconștientul are reținerea, pentru că în momentul în care vor fi oameni din echipa lui, medici, care vor crește, poate chiar peste nivelul lui, automat o să ia locul, știi? În network marketing nu ia nimeni locul nimănui, asta e partea minunată. Da? Toată lumea poate să ajungă la ultimul nivel, toată lumea poate să evolueze poate nu toți vor la ultimul nivel, dar poate să evolueze la orice nivel vor fiecare dintre ei și mai mult decât atât, e important să facă acest click, pentru că e un raport unic, aș putea spune, network marketing. Interesul celui care te-a înscris, sau mă rog, upline-ului, este ca tu să-l depășești. Ca tu să ai rezultate chiar mai bune decât el, ca tu să duplice, ca să ai o organizație cât mai puternică, pentru că atunci va avea și el de câștigat. Și atunci, dacă cineva îți dă un feedback în network marketing, automat îl dă cu toată bună intenția de a te ajuta să crești, să evoluezi cât mai rapid și să o iei pe scurtătură. Așa este și sunt câteva lucruri ca să poți să devii instruibil. În primul rând, cred că trebuie să-ți dorești foarte mult să faci chestia asta. În al doilea rând, trebuie să fii un bun observator. Așa este. Și automat trebuie să-ți dorești să devii independent, că până la urmă de-aia intri în network marketing sau cel puțin asta ar trebui să fie unul din motoarele care te-au împins sau poate chiar te-au împins dacă ai deja ceva ani în network marketing. Uite, mi-aduc aminte când eram în Zimnicea că eram o parte din colegii mei au mers la liceu ca și mine și o parte au mers la o școală profesională care era acolo și în școala profesională spuneau că nu ți se predă meseria, ci furi, între ghilimele, meseria, știi? Adică realmente stai lângă un om, îl observi, vezi mișcările, mă rog, acolo era vorba de
mișcări fizice, dar chiar trebuia să observi realmente ce face omul, cum face în mod concret. Și asta recomand oamenilor, mai ales în momentul în care lucrezi cu cineva și e bine primele întâlniri chiar să le faci cu cineva care are experiență. Observă-l, adică nu fi doar acolo pasiv, ok, am invitat pe cineva pe telefon sau pe telefon, văd dacă se scrie sau nu invitatul. Adică e exact opusul a ceea ce înseamnă să evoluezi. Știi că mai vorbeam și în zilele trecute de Michael Gladwell în cartea lui Outliers, care vorbește despre cele 10.000 de ore de muncă pe care le-ai de investit într-un domeniu pentru a ajunge la un nivel de expertiză, dar e vorba de ore investite conștient. Și cu feedback incorporat și mai e o scăpare acolo în carte pe care oamenii nu o văd, și anume că Michael Gladwell a făcut testul ăla cu 10.000 de ore, sau mă rog, studiul de fapt, nu testul, pe violoniști. Și acolo era clar de practică, adică e ok. Studiile arată că nu trebuie obligatoriu 10.000 de ore, dar tot trebuie să se adă 5-6.000 de ore de practică, exact cum ai spus tu, conștient sau cu feedback încorporat, cum îmi place mie să spun. Asta înseamnă că vin, te observ pe tine, încep să fac, tu vii și îmi spui, uite, aia, eu data viitoare încorporez ce mi-ai spus tu și fac din nou. Tu vii iar și îmi spui, ok, ai incorporat asta, mai ai de făcut asta și mai ai de făcut asta și iar încorporezi. Aia înseamnă evoluție. Dacă tu te duci și ești atent sau observator la upline-ul tău și vezi ce faci. Și după aia, stai un pic, am eu aici de introduci ceva că e mai bine, e de la mine și feedback-ul upline-ul tău este, ar fi bine să nu faci asta sau uite, fă așa sau și tu zici, lasă-mă, că știu eu deja. Sunt șanse mari să fii în momentul greșit al trainingului, să zic așa. Adică trebuie să pleci din perspectiva, ok, sunt observator, de ce? Pentru că mă uit la un om care a făcut și de la care vreau să învăț. Exact. Uite, mi-am amintesc de primele mele luni în network marketing, când lucram cu Maria, domnișoara care m-a înscris și de care povesteam în primele episoade. Mi-aduc aminte, realmente eram atât de focusat în întâlnirea Angel și atât de atent la cum se conectează, care e poziția corpului, ce le spune oamenilor, ce le spune la începutul întâlnirii, cum face prezentarea, ce le spune la final, cum înscrie oamenii, cum finalizează discuția, ulterior cum pornește. Adică eram într-o fază de observație continuă, adică eram 100% prezent. Acolo prezent. Asta e foarte important, să stai în prezență. Iar apoi, cum să zic, după ce devii un bun observator, e important să-ți setezi și intenția ca la un moment dat să devii independent. Și cu cât mai rapid, cu atât mai bine. Pentru că, evident, dacă vrei să fii lider, nu poți să stai în spatele camerei, așteptând să faci milioane de dolari. Și cum ar fi, vă dau un exemplu, care o intenție bună să o ai în momentul în care ești observator. Imaginează-ți că peste 3 zile tu ai de reprodus tot procesul respectiv. Conectarea cu omul respectiv, prezentarea, finalizarea, absolut tot. Pentru că atunci vei fi mult mai alert și mai prezent. Ce se întâmplă, exact, adică focusează-te, ok, am un termen limit și eu o să vorbim și despre cum pornim în episodul următor, dar așa discut cu oamenii, adică ok, avem un timp împreună, un timp limitat împreună, te rog să fii focusat, să fii atent, să mă întrebi, să observi ceea ce fac, eu o să-ți dau feedback, adică să ai tot focusul și atenția în a deveni independent, a deveni un lider. Sună cunoscută discuția asta, am mai avut-o noi când ne-am conectat noi în compania asta. Da. Ce ai uitat să-mi spui atunci, ai uitat să-mi spui că la un moment dat eu, dacă sunt atent, o să mă conectez automat singur, direct, adică o să mă arunc în apă să not. Noroc că eram obișnuit și știam că așa se întâmplă. Dar aici vreau să fac, apropo, paralel de ce ai spus tu, că trebuie să devii urgent independent. Intenția ta nu este să-l copiezi pe cel pe care îl vezi. Intenția ta este să vezi ce face bine și să poți să faci tu, dar în stilul tău, pentru că niciodată nu o să-l poți copia. Și ce se întâmplă? Nu ești autentic în fața omului, nu ești natural și el se prinde imediat. E genul ăla de bună ziua, v-am sunat, nici măcar nu te ascultă. Exact, teleshop, nici măcar nu ascultă nimic ce spui, pur și simplu are o poveste, tu îl întrerupi cu o întrebare și el continuă povestea fără să aibă legătură. Despre asta cred că vorbești când te referi la faptul că trebuie să devii independent. 100%, da. Și uite, cumva duci discuția într-o direcție un pic extinsă, dar lumea e plină de Tony Robbins și de John Maxwell și de Robert Kiyosaki și sunt mii și mii, adică serios sunt. Din păcate, din fericire aș putea spune, există cei 3 care sunt autentici și restul sunt. Da, și la fel și în network marketing, adică mă uit de multe ori și apreciez atât de mulți lideri extraordinari și industria asta chiar e o fundație a dezvoltării personale, dar în același timp sunt atât de multe speech-uri care parcă sunt la fel, adică ai 10 oameni care transmit același mesaj în același fel, adică ok, de-aia am spus că e un pic avansat, e pentru nivelul 2, 3, 5, dar
Totuși, ar fi bine de la început să-ți setezi intenția asta. Ok, lucrez cu cineva, îl urmăresc, vreau să văd ce are bun, mă împrumut dacă el abilități, anumite lucruri care sunt importante pentru mine, dar cum aș putea să adaptez eu aceste lucruri pe personalitatea mea, pe felul meu de a fi, pe modul în care vreau să transmit eu mesajul. Bun. Hai să trecem la pașii concreți, da? Am vorbit despre care este filozofia, dar hai să vedem ce faci în mod direct, ok? Cum te trăinuiești, cum pornești dacă vrei în mod corect să dezvolți organizație. În primul rând, pornești de la intenția de bază, să setezi motivație, da? Da. De ce, până la urmă, de ce ai pornit în network marketing? De ce te înscrii într-o companie? Ce vrei să realizezi cu adevărat? Și vezi că într-o formă sau alta cu toții ne dorim o casă mai bună, o mașină mai bună și toate lucrurile astea care nu sunt importante, sunt foarte importante, fac parte din noi, dar aș merge mai în profunzime, adică care sunt acele lucruri care mă motivează într-adevăr să nu dau o oră pe zi, să dau 5 ore pe zi, să-mi pun tot sufletul acolo. Și de cele mai multe ori, vezi, eu în general făceam pe o scară de la 1 la 10, am avut chiar cu mine asta și apoi văzând la mine cum funcționează, automat mi-am dat seama că în general cu toții funcționăm într-un mod similar. În sensul că toți avem o listă întreagă de lucruri pe care vrem să le obținem de la viață. Sau ar trebui. Dar nu toate sunt la fel de importante. Și atunci încercam să-mi pun, ok, care sunt lucrurile importante pe care vreau să realizez, X, Y, Z și așa mai departe. Și apoi le numărotam pe o scară de la 1 la 10. Le prioritizam. Și metode de prioritizare, da. Cum să nu? Uite, aveam, spre exemplu, un prieten bun al meu care avea deja o viață frumoasă, avea un business al lui, mă rog, foarte pasionat de industria auto, e prieten comun, îl știi. Da. Și am stat cu el, am mers împreună într-o vacanță la ski în urmă cu 6 ani și ceva. Și în vacanța respectivă la ski tot întreba, dar ce vrei să faci? Păi vreau să călătoresc în toată lumea și vreau să fiu milionar și m-aș bucura să fiu și trainer și m-aș bucura o grămadă de lucruri frumoase, sunau foarte bine, dar vezi, în discuție simțeam, nu era acolo ceva, lipsea ceva. Și după am început să pun niște întrebări mai profunde, dar povestește un pic de tine, de copilăria ta. Și mă rog, a început să mă povestească de faptul că vine într-o familie foarte bună, părinții au foarte mulți bani, au oferit o viață extraordinară încă de când era puști. Și din discuție în discuție m-am întrebat, dar care e relația ta cu ei acum? Păi uite, și acum nu mă susțin neapărat cu business-ul meu, dar știi, aș vrea să le arăt că pot. Stai un pic, pauză. Pauză. L-am văzut cum s-a umplut dintr-o dată, s-a schimbat energia, s-a umplut de emoții. Dar ce ai vrea? Uite, vreau să le arăt că deși am venit, nu vreau să iau, de gata tot ce am primit de la ei și chiar vreau să le arăt că pot să fac eu ceva din intenția mea, cu sufletul meu, fără niciun pic de suport. Nu că nu iubesc, dar chiar vreau să le arăt că pot singur. Și am văzut și mai ales că e un tip din ăsta ferm, dur. Da. S-a schimbat dintr-o dată energetic, adică setează ce te motivează, că fiecare dintre noi avem ceva în sufletul nostru care poate în momentul ăsta, în faza asta a vieții, chiar ne emoționează, pentru că acea emoție îți va da entuziasm, pasiunea de a merge mai departe și de a trece prin orice obstacol. Și când vorbim de motivație, Angel, vorbim de obiective pe termen scurt și pe termen lung. Vezi? Da. Majoritatea oamenilor supraestimează total ceea ce pot face în realitate. Da. Și cu toții vor să facă milioane de dolari, să aibă casa de vis, Bentley-ul și toate lucrurile astea la care... Mi-a ridicat puțin mingea la fileu și mă uit acolo sus că am o carte, chiar am făcut o recenzie video și e pe canalul de video rezumate a lui Daniel Pink legat de motivație, drive. Da, drive. Ce spui tu aici, toată lumea fuge după bani, că este de fapt motivația 1-0, un pic din 2-0, adică fuga după morcov. Știi imaginea cu măgarul și cu morcov în față, toată fuge după morcov, morcovul fuge de el. Ce aduce el în atenție și unii oameni înțeleg, unii oameni nu înțeleg, este că omul trebuie să aibă scop. Și aici cred că faci tu legătura cu motivația. Sigur. Și să fie ceva, deși nu e cuvântul meu preferat, dar să fie realist, adică ceva care chiar te motivează și să crezi că e realizabil. Adică chiar asta vreau să devine scop al tău, adică ai beneficiu nu doar material. Da. Și apoi aș împărți în două, dar ok, scopul pe termen lung, să zic, scopul principal, da, și motivația principală pe termen lung, indiferent care este, nu știu, vreau în 5 ani să am o familie de vis, să am o situație financiară bună, vreau să-mi cresc copiii, vreau să am o viață frumoasă și să pot să dăruiesc cât mai mult. Habar n-am. Da, am dat un exemplu. Și apoi foarte important să faci planul și obiectivele pe termen scurt. Acum suntem spre final de an, 2020, și ce an? Ce an cu contextul pandemiei. Dacă ai idee, știu mai e ceva, da, până la final de an. Mai sunt câteva săptămâni bune. Am avut perioade în care pe final de an am avut cea mai frumoasă creștere în organizație. Dar pentru că am pus intenție și focus.
Și chiar mi-am amintesc primul meu an în compania pe care o dezvolt. În septembrie aveam undeva la, nu știu, 300-400 de oameni în organizație și am finalizat anul cu 1000 aproape în organizație. Trebuie, Adică am triplat, dacă vrei, organizația. Dar a venit cu intenție, în primul rând, și cu focus. Să vorbim de aici și de focus. Așa că setează-ți planul pe termen lung, setează-ți planul pe termen scurt. Îți dau un exemplu. Angel, să zicem că pe termen lung vreau să ajung la ultimul nivel în compania mea în 5 ani de zile. De ce? Pentru că răspunde anumitor nevoi pe care le am și a ceea ce vreau să fac în viața asta. Bun. Dar pe termen scurt mai am 3 luni, nu știu, o lună, 2, 3 până la final de an. Vreau să ajung la primul nivel în compania respectivă. Ok, de ce am nevoie? Am nevoie de, nu știu, un anumit rulaj, depinde de companie și de plan de marketing. Un anumit rulaj, un anumit număr de oameni în organizație, nu are importanță. Ok, atunci îmi împart rulajul respectiv sau numărul de oameni în organizație sau ce înseamnă pentru mine nivelul respectiv pe cele o lună, 2, 3 când mai am și atunci fac plan ulterior săptămânal. Și știu exact ce am de făcut în fiecare zi, săptămână, lună ca să ajung la obiectivul respectiv. Și acum am trecut la partea a doua, ți-ai setat motivația, setează-ți programul de lucru. 100%. Asta este extraordinar de important și vorbesc pentru cei care sunt mai analitici, da, genul care sunt foarte bine organizați, lor o să le sune mănușă ce transmit acum, dar pentru restul populației care face lucrurile așa cum vin, e foarte important să fii organizat și să ai un, dacă vrei, să-l consider ca o responsabilitate, să-ți asumi că ai o oră, 2, 3, 5, câte știi că ai tu un program ăsta în funcție, atenție, în funcție și de obiective, cum spuneai tu. Nu poți să spui obiective, mai sunt oameni care vin și spun eu vreau să câștig de mâine $10.000, ok, cât câștigi acum? 100. Păi e un pic așa de aici până la Timișoara, știi? Adică iau cu pași un pic progresiv. Să ajungem la Pitești. Exact, hai să ajungem până la Pitești, mai alimentăm acolo cu benzină, plecăm mai departe spre Vâlcea, adică nu sări. Chiar dacă toată lumea spune, puneți obiective mari, visează, e ok ca planul final să fie acolo, dar coboară după aia în realitate și exact cum spui tu, tai în bucățele mici. Exact. Și bucățica mică trebuie să dea săptămânal, adică ok, care este nivelul meu de implicare săptămânal. Îți dau un exemplu ca la sală, sunt pasionat de sport de mulți ani și vezi, la sală nu poți să zici hai că mă mai duc mâine o oră, mă mai duc peste 2 săptămâni, dar nu să ai rezultate sau în orice sport, adică ai nevoie de constanță, adică decât să te duci, îți dau un exemplu, 7 zile, nu știu, în fiecare zi 3 ore și după aceea nu te mai duci 3 luni, mai bine te duci de 2 ori pe săptămână, 3 ori pe săptămână, o oră și ții un ritm, ții constant. De asta nu există un care spune n-am timp pentru network marketing. Pe bune, serios vorbind. Nu există n-am timp pentru network marketing. Să știi că mă gândesc să facem un episod special pe partea asta cu n-am timp. Doar pe partea asta, pentru că cel puțin în ultimele luni eu fac chestia asta cu time management de ani de zile, dar în ultimele luni am descoperit atât de multe soluții practice. Sigur, uite, e o temă bună. Clar o să le luăm, da. Pentru un episod. Dar acum, ca să nu intrăm foarte mult detalii, setează-ți câte ore dai. Spre exemplu, eu în general când lucrez cu oameni, stau mai așa, uite, pot să dau luni 2 ore, marți nu pot, am treabă, miercuri copii, mai pot să dau joi dimineața 2 ore și vineri încă 3 ore. Îți dau un exemplu, sau o oră, nu are importanță, da? Și momentul respectiv este dedicat 100% afacerii tale de network marketing. Pentru că dacă vrei rezultate pe termen lung, automat ele vor veni din acțiune constantă. 100%, asta e clar că trebuie să lucrezi organizat, indiferent de stilul tău boem sau mai puțin boem sau mai organizat sau mai pragmatic, e musai să-ți dedici timp special. E ca și cum te duce la muncă, exact, cu diferența că aici tu ești șeful tău. Exact. Și cu angajament, Angel, că până la urmă despre asta este vorba. Despre a-ți lua un angajament real, pentru că aici e foarte ușor să o tratezi superficial. Dar înscriere puțin geam câteva $100, am mai vorbit despre asta. Da, adică nu te forțează, nu pune nimeni presiune pe tine. Adică tu ești singurul care poate pune presiune pe tine. Exact. Știi cum văd eu asta? Exact cu angajamentul ca atunci când îți iei un copil. Adică, spre exemplu, dacă ai făcut un copil, da, pe când e mic trebuie să stai acolo, să ai grijă de el. Nu poți spui, hai că azi nu prea am chef să-i dau de mâncare, lasă-l acolo de ea. Sau îi lași și eu 100 de euro, ia du-te și tu și ia-și ceva. Eu am 2 și știu sigur că nu funcționează așa, soția la fel știe că nu funcționează așa. Sau uite, cum ar fi cum puteți registra, cum ar fi să ai un copil, dar tu mai ai născut un copil, îl lași în casă și îți spui, te vezi că ai Pampers acolo, îți lasă asta, vezi că eu plec azi, nu prea am chef. Nu, de când în când mai dai câte un telefon, așa să vezi. Adică, serios, e angajament de plin acolo, n-ai cum altfel, moare copilul respectiv. Adică, ce-ar fi să-ți vezi și afacerea ta ca pe un copil care moare dacă nu-i dai atenție. Adică,
Și asta știi cum se va întâmpla, Angel, când conectezi foarte bine afacerea și activitatea ta cu motivația. Cu motivația ta interioară. Pentru că dacă tu nu l-ai conectate, va fi foarte ușor să te demotivezi și să nu-ți iei angajamentul tău. Dacă tu știi concret ce vrei să realizezi în viața ta, care e scopul tău, cum spuneai tu mai devreme, și realizezi că afacerea ta nenormal te poate duce acolo, atunci rămâi ancorat de scopul tău și rămâi în angajamentul pe care ți l-ai luat săptămânal. Da, iar angajamentul ăsta trebuie să fie și față de training, adică de învățare continuă. Sigur. Indiferent dacă ai fost sau nu în industria asta, să nu uităm, Răzvan, că tu ești trainer, eu sunt trainer, dar noi mergem în continuare la alți traineri care sunt la un alt nivel, ca să învățăm de la ei mai departe. În fiecare zi se întâmplă asta, și în industrie și în ceea ce facem în fiecare zi. Da. Și apropo de angajamentul care spui tu față de training, sunt câțiva pași importanți la început de drum pe care să-i faci? Sigur. Păi, în primul rând trebuie să trăinuiești, în primul rând trebuie să-ți faci lista. Da? Și să trăinuiești continuu în procesul de a-ți construi lista. În paralel să faci asta. Exact. Și a face prospectare, cum am vorbit deja în printre primele episoade. Da, să fii în continuu în fază de training. Cum mă conectez mai bine cu oameni? Ce am de făcut? Iarăși, fii observator în fiecare zi. Mă duc la sală. Cum fac să vorbesc cu doi oameni noi? Hai să mă conectez. Am spus ceva greșit. Iarăși, e o combinație între a te trainui practic, la nivel teoretic, și apoi practică. Practică, ca orice lucru. Ok, am învățat un lucru nou, am învățat cum să mă conectez mai bine. Da, uite, acum 3 zile am fost într-un magazin, m-am conectat, eu ce a funcționat aia. Hai să mai încerc de 3 ore. Adică, asta este arta. Da, asta este arta trainingului. Să înveți în continuu, să dezvolți în continuu. Adică, înveți să prospectezi și să-ți îmbogățești lista, să te conectezi cu oameni. 2, înveți să inviți oamenii respectivi. Da, iarăși, am vorbit despre asta în primele noastre episoade, da, arta invitației. Iarăși, asculți cât mai multe materiale, da, din compania ta, pe YouTube, de pe alți traineri. Acum aveți și podcastul Network Marketing Live, ușor o să avem și alți invitați care vin fiecare cu modul lui de a dezvolta business-ul. Da, adică dezvoltă de cât mai mult, află cât mai mult, vezi ce funcționează, vezi ce ți se potrivește ție, exact ce spuneai tu mai devreme, fii autentic, dar caută să ai productivitate și eficiență, că despre asta este vorba. Cred că putem împărți în două training-ul, dacă e să o luăm așa pragmatic. Ar fi varianta teoretică, în care ești observator, descoperi, pui întrebări, te uiți la omul ăla, vezi cum, adică ceri la început, ceri ajutorul, înveți, susții, sau te uiți pe video, sau depinde cum are compania ta pregătite toate. Și a doua parte, care e tot training de fapt, este practica. Da. Adică am luat metoda A, mă duc și o aplic, merge la mine, iese din mine, ok, nu iese ca o metoda B, metoda C, sau descoper, sau merge, nu știu, o variantă, mergi și o aplic mai departe și o îmbunătățești de fiecare dată, că sunt sigur că și invitațiile tale, și closing-ul tău, și tot ce faci în momentul ăsta diferă față de acum un an. Cred că diferă față de acum 6 luni, dacă stau să mă gândesc, da? Ne luând în calcul pandemiei sau ceva, pur și simplu din evoluție. Da, și uite, e poate un subiect pentru a doua temă, pentru următorul episod. Dacă ai idee, de-a lungul timpului am dezvoltat în organizația noastră niște workshop-uri în care exact asta facem. Da. Pentru că ne dăm seama că la nivel teoretic oamenii scriu pe foaie, înțeleg ceva, dar evident niciodată nu vor avea rezultate dacă nu și aplică. Și atunci în astfel de workshop-uri reușim practic să aplicăm lucrurile respective, vedem ce funcționează, ce nu funcționează, asta a sunat bine, asta n-a sunat bine, adică realmente să fie în. Dar știi ceva, dincolo de workshop, stai cu tine, exersează, dă cât mai multe telefoane și automat o să-ți crească și nivelul de eficiență. E foarte important, mă gândesc, pe lângă că înveți să inviți și înveți să faci prospectare și înveți să... Crezi că e important să dai credit celui de unde ai învățat? Sigur, e important să dai credit celui de unde ai învățat, să fii recunoscător și în același timp, mai ales când aduci oameni. Adică vezi, în primii pași ai afacerii sunt câteva abilități de bază pe care e important să le exersezi și să le faci cât mai bine. Am vorbit de conexiunea cu oameni și de invitație. Apoi trebuie să știi să dai credibilitate omului care ține prezentările în locul tău. Dacă inviți pe cineva pe Zoom sau la o întâlnire fizică, vii cu un invitat, e foarte important să înveți să-l pui într-o lumină bună. Da, pe omul respectiv. Am vorbit despre asta și probabil că să mai vorbim despre cred că o să avem un episod întreg, dacă vrei, dedicat artei. Pentru mine edificarea chiar e o artă. Este, și odată ce o înveți și o aplici în toate aspectele vieții, îți va transforma total relațiile cu cei din jur. Dar, pe scurt, învață să dai credibilitate omului din față. S-ar putea să ai celul care lucrezi să vrea să spui tu ceva specific despre el. Adică vezi exact ce te-ar ajuta să construiești un pod mai bun de încredere între omul pe care îl inviți și cel care ține prezentările și automat să-ți dezvolți abilitățile de closing. Da, de care am vorbit în ultimele episoade. Adică
Vor fi momente în care poate cel cu care lucrezi în mod direct și ține prezentări în locul tău, liderul tău, va finaliza el discuțiile, iarăși fi în fază de observator dacă se întâmplă asta, dar automat, vorbeam și mai devreme, e important să înveți să devii independent sau poate chiar va trebui să faci tu finalizările. De asta exersează, ascultă, pune în aplicare și focusează-te pe asta. Apropo de training și de conectarea umană până la urmă, pentru că network marketing e despre conectare umană, mi-a ridicat puțin mingea așa la filo. O să-ți adresez o întrebare la care știu sigur răspunsul, dar pentru că îmi place să facem roleplay, Da. mai ales că îmi place ideea de exemplu personal. E important să intri în industria asta doar pentru bani sau doar pentru un obiectiv de ăsta material sau e important să te conectezi cu compania din care faci parte? Știi ce se întâmplă? Foarte mulți oameni intră pentru bani, pentru că e până la urmă un business. Da. Dar pe termen lung ce am observat, că dacă oamenii nu sunt conectați emoțional și de companie și de cultura de acolo și pe produsul, serviciul respectiv și chiar nu cred toată Training-urile de ființa acolo și tot ce se întâmplă. Da, pe termen lung nu vor rezista. Adică ajungi să faci burnout, nu te mai identifici, nu mai rezonezi, nu mai ai energie, ajungi realmente să te prăbușești. Pentru că banii în sine sunt importanți, cu siguranță. 100%, că da, e industrie. Ajung să fie extrem de dăunători dacă nu ești pasionat de ceea ce faci. De asta sunt de mulți oameni și dincolo de network marketing, care au bani, dar sunt cu sănătatea la pământ, familia la pământ și toate celelalte lucruri, pentru că sunt doar în scopul de a face bani. Adică percepția mea cel puțin, Angel, și cred că suntem la unison aici, este că banii trebuie să fie o consecință a ceea ce faci. Îți aduce foarte multă bucurie în interior și prin care, într-un mod frumos, aduci și contribuție în produsele, serviciile pe care le pui în piață în viețile oamenilor care interacționezi prin business-ul tău. Și asta e și network marketing, adică personal, asta fac cu majoritatea oamenilor care lucrez. Și asta sfătuiesc orice om care ne ascultă în momentul ăsta. Conectează-te de compania ta. Da, citește cât mai mult despre compania ta, mai ales citește cât mai mult despre produsul tău, despre serviciul tău. Da, adică aici vreau să crezi că te ajută training-ul în partea asta de a te conecta de companie, de a te conecta de produs, de a te conecta de tot. Vezi că în orice tip de companie ai fi și orice tip de produs sau serviciu. Adică dacă tu nu te identifici de cu el, vânzare, că faci vânzare directă, că faci network marketing, că sigur. E clar că trebuie să fii conectat de Da, produs dacă și tu de ai ce fost se la întâmplă Suzuki, adică dacă nu credeai în Suzuki și nu credeai că sunt mașini bune, nu puteai să vizi-o mai, n-ai cum. Nu. Eu la momentul respectiv, pentru că erau foarte asta că mi-ai adus aici un pic, fac o paranteză, pentru că ei funcționau foarte bine și erau cunoscuți în piață pentru tracțiunea lor foarte bună și aveau mașini dovedite pe off-road. Da. Am devenit pasionat de off-road. Iată. În timpul când eram la Suzuki. Am fost la campionate în România de off-road. Am diplome luate pe asta, dar tocmai pentru exact cum ai spus tu, credeam în produsul ăla. Când veneau oamenii, eu știam să le povestesc și de părțile bune, și de părțile alea, și de părțile alea, de tot. Da. Adică... Și ca să faci asta, oricum e un pas important să fii consumator. Adică, serios, dacă reprezinți o companie de produse și tu nu consumi produsul, haleluia, serios. Păi adică, da, am vrut să fac legătura puțin, dacă e doar despre bani sau e despre ce crezi tu despre produsul respectiv, pentru că am observat o chestie asta apropo de vânzări și vânzări directe în general. Nu funcționează când tu nu crezi în ceea ce vinzi sau promovezi. 100%. Niciodată. Eu n-am văzut un agent de vânzări care, ok, că nu e 100% convins, că nu e 100% împăcat cu tot ce se întâmplă acolo sau produsul sau serviciu. Dar dacă nu l-a testat și dacă nu e din el, da. Da, și apare o contradicție pe care oricine din fața ta o și dacă simte. nu vorbești din inima, Angel, n-ai cum să influențezi realmente oameni. Uite, eu știi că sunt în industria de lifestyle și travel și primul focus pe care l-am este ca omul să meargă într-o vacanță, să meargă la un eveniment, să cunoască oamenii, să vadă contextul, să cunoască, comunitatea. Pentru că atunci, sau la fel, dacă ai o companie de produse, da, consumă produsul respectiv, nu știu, depinde de serviciul pe care îl utilizezi, pentru că în momentul respectiv se creează cel mai important lucru. Unu, începi să ai încredere tu, în tine, și vorbești din inimă. Doi, îți construiești o poveste. Acum mulți ani am înțeles că de fapt poveștile sunt cele care vând și care influențează oamenii. Așa că focusează-te în a construi povestea cât mai rapid. Așa este și poți să faci asta dacă te trăinuiești, dacă studiezi tot ce se întâmplă în compania respectivă. Adică dacă ești în permanență în contact cu oameni din companie și așa în special este. cu oameni de la care poți învăța. Da. Că-s mai vechi în companie, că-s mai noi în companie, ca să fac așa o buclă, oameni care au rezultate acolo. Normal. Da. Că în momentul în care intri într-o companie de network marketing, să zicem, și te conectezi doar de oamenii care încă n-au făcut nimic și doar cu oamenii care sunt în aceeași stare de confort ca și tine,
și ghiți ce o să se întâmple. O să rămâi în aceea stare de confort. Și dacă tu vorbești de un training și spui, nu, lasă că a mai fost, îți spune 3 idei, e clar că ai pornit greșit. Și e foarte important. Așa este. Și asta ar trebui să fie, dacă vrei, un obiectiv al fiecărui om care pornește, cred că în orice industrie, să ajungi cât mai rapid la oamenii de top, la oamenii care au rezultate, să vezi ce fac, ce funcționează pentru ei, ce nu funcționează pentru ei. Eu le-aș recomanda ascultătorilor noștri să afle toate întâlnirile de Zoom când se organizează acum în perioada asta. O să avem în curând din nou și evenimente live, training-uri, adică e important să te conectezi cât mai rapid de oamenii de succes, de energia lor, de filozofia lor, de rezultatele lor, pentru că asta îți vor da automat. Îți dorești rezultate, trebuie să fii conectat la rezultate. Exact și iarăși e important să-ți alegi un mentor. Da. Da, cred foarte mult în mentorat. Și eu. Și uneori, deși la majoritatea nu se întâmplă, s-ar putea să ai șansa ca mentorul tău să fie chiar cel care te-a înscris, care are deja experiență și vezi că poți să-l ghidezi sau cel puțin până la un anumit nivel poate să fie mentorul tău. Dacă nu, găsește, adică acel mentor nu trebuie să fie neapărat cineva cu care să lucrezi fizic. Noi avem, nu știu, până am ajuns la mentorii pe care am acum în network marketing, a durat un pic până am putut să stau de vorbă cu ei în mod direct. Sunt două lucruri importante apropo de mentor pe care mi-e place să le menționez, indiferent de ce se întâmplă. Una mână trebuie să fie chimie între tine și mentorul ăla, și doi la mână să fie niște competențe dovedite. Exact. Și rezultate concrete. Și doi la mână, trei la mână de fapt, este ca omul să fie deschis. Dar eu nu am întâlnit până acum oameni cu rezultate către care să te duci să spui, uite, vreau și eu să fac ce ai făcut tu, învață-mă sau trăinuiește-mă, care să spună, hai mă că n-am timp de asta, lasă. Da. Eu unul nu am întâlnit. Foarte rar, da. Sunt sigur că există și așa ceva, nu e clar, dar de cele mai multe ori cei care intră pe partea de mentorat sau care ajung să devină mentori, sunt încântați pentru că odată cu mentiul lor, învață și ei. Cum să nu? Pentru că, exact. pe lângă faptul că învață să trăinuiască, învață cum să pună problema cu persoane diferite. Exact. Și majoritatea care ajung la un nivel foarte înalt, Angel, intră inevitabil, ajung să intri în energia contribuției, în care, pe la urmă, vrei să dai mai departe ce ai primit. Ești de recunoscător la univers că vrei să vorbim și în episodul următor despre cum dai mai departe. Mai mult, sigur. Și e bine să ai și ceva idei, mai ales la început, și despre planul de marketing. Poate nu să-l visezi în detaliu, să știi fiecare cent de unde vine, dar să ai un pic de idee ca să, în primul să înțelegi pentru tine, în al doilea rând să poți să transmită mai departe și iarăși aici e cheia, să-ți construiești o poveste de succes. Pentru că intră dacă vrei într-o pornire corectă. Am învățat acum foarte mult timp de la unul din mentorii mei, Morris, pe care l-ai cunoscut și tu și un prieten foarte bun, drag, unul din networkării mari ai planetei, care spunea că ai o singură dată la începutul unei companii, ai șansa de a-ți construi prima poveste. O singură dată, O singură dată, da, când ai pornit. Cum a fost pornirea? Că nu poți să spui după 3 ani ce s-a întâmplat acum 3 ani. Adică, personal, consider că sunt două moduri de a construi. Rapid sau lent. Lent e un pic mai dureros. E un pic mai dureros, da, corect. Rapid, da. Și când spun rapid, nu înseamnă să dai full time asta, nu? Chiar dacă faci 5 ore pe săptămână, să pui intenția de a construi rapid. De ce? Pentru că îți vei construi o poveste. Știi că pentru mine, uite, acum, spre exemplu, după ani de zile de făcut network marketing, sunt foarte conștient că o masă mică de oameni chiar cred că pot ajunge la un astfel de nivel. Da? Pentru mine cea mai bună poveste este povestea în care tu ai pornit acum o săptămână și am făcut deja $300-500 în prima ta săptămână. Ok? Ai deja primii 5 oameni în echipă, ai deja primele produse date în organizație, nu știu, depinde de ce dezvolt, dar acelea sunt cele mai importante povești pentru că oamenii asta cumpără, da? Trebuie să creadă în ceva palpabil, ceva realizabil, așa că focusează-te, studiază un pic planul de marketing, focusează-te care este primul lucru care să fie credibil, realizabil, pe care îl poți construi, astfel încât să ai tu mai multă încredere și să transmiți mai multă încredere mai departe. Așa este. Și bineînțeles că, Răzvan, noi vorbim că e bine să te trăinuiești, e bine să te pregătești, să înveți. Cu siguranță există ascultători care spun, bine mă, ok, și de unde încep? Cum încep? Da. În primul rând, spuneam și mai devreme, participă la trainingurile companiei tale și ale liderilor tăi. Rămâi conectat. Da, rămâi conectat, da. Noi vorbim în network marketing termenul de campfire, foc de tabără, adică te-ai dus departe de focul de tabără, statistic șansele să dispar din peisaj. O să-ți fie frig. Da, o să-ți fie frig, e clar. Adică și nu are legătură cu network marketing, în orice, adică dacă ai jucat fotbal. În orice domeniu intri, în orice industrie. Sigur, da. Sau până la urmă în orice grup de oameni. Atâta timp cât nu stai alături, că network marketing-ul e despre oameni. Da. Și dacă nu te conectezi cu oamenii respectivi, nu ai energia să o transmiți altor oameni pe care ai vrea să-i aduci acolo în Și grup. știi că asta se întâmplă și când au la nivel foarte înalt. De multe ori.
Îți dau un exemplu, hai să o luăm pe Simona Halep, că o apreciem cu toții, românca noastră care a creat o performanță extraordinară. Ce crezi că s-ar întâmpla cu Simona că nu se mai antrenează un an și nu se mai face niciun eveniment de tenis? Automat o să devină un tenismen mediocru. Da, de ce? Pentru că evident nu mai este în focusul în abilitățile la care a ajuns în momentul ăsta. De asta e important să rămâi conectat de evenimentele companiei tale. Ai dat exemplul ăsta și cu siguranță dacă vă uitați așa prin istorie și pe la noi și prin fotbal și prin tenis și prin... Există oameni care la un moment dat s-au rupt sau s-au dus spre altă direcție, au pus focusul în altă direcție și s-a văzut, au rămas în urmă. 100%. Pur și simplu. La majoritate. Da. Adică dacă iau o statistică din în ultimii 10 ani, în momentul în care cineva a făcut un pas în spate, da, și s-a deconectat, fii atent, când a făcut un pas în spate și s-a deconectat de tot. Că poți face un pas în spate, sunt anumite episoade ale vieții, nu știu, ceva de familie sau poate vrei să te duci în alte direcții. Până la urmă, nu înseamnă că dacă ești în network marketing o să faci doar asta toată viața și nu mai vezi nimic. Sunt oameni care investesc și în alte... Eu aici vreau să pun accent pe chestia asta. Trainingul din industria de network marketing te va ajuta în tot ce faci în viață în general, 100%. indiferent de domeniu. Și dacă cum ești medic, prin faptul că ai dat tu exemplu mai departe. Sunt medici care se școlesc în continuare ani de zile la vârste înaintate de practică. De ce crezi că fac oamenii asta? Pentru că vor să fie la zi cu tot ce se întâmplă, una la mână și la mână și dau seama că în momentul în care au ieșit din modul de a învăța, pierde din abilități. Adică și noi facem la fel, și noi mergem pe domeniile noastre și exersăm și învățăm în continuare, tocmai în ideea în care să ne antrenăm. Până la urmă e despre antrenament asta, chiar dacă se numește network marketing sau chiar dacă se numește, nu știu, tenis, fotbal sau așa. Sigur că da. Iar apoi, ok, sunt evenimentele live, evenimentele, mă rog, indiferent că sunt online sau, să zic, fizice, dar apoi ai materiale și acum, serios, este internetul plin de materiale. În primul rând ai materiale din compania ta, caută cât mai multe CD-uri, DVD-uri, materiale înregistrate, adică ascultă cât mai mult din liderii poveștile de succes din compania ta. Dacă sunt anumite materiale specifice, uite, îți dau un exemplu, mi-a venit acum, povesteam că prima companie a fost una de nutriție și produse care acționează la nivel de epigenetic. Da. Acum, cine naiba a învățat la Zimnicea despre epigenetică? Nu știu, dar trebuie să te întrebi. Îți dai seama că eram total pe din afară, mai ales că eram tânăr când am pornit în network marketing și veneam din construcții. Adică nicio treabă. Dar ce am făcut? Am început să citesc cărți despre epigenetică. De-aia am avut 2 ani în care, și acum sunt extrem de pasionat de zona de nutriție, de sănătate, că am avut 2 ani în care am început să citesc materiale de nutriție, cărți, mergând la seminarii. Adică realmente am început să înțeleg ce se întâmplă în organismul uman și atunci când povesteam despre lucrurile chiar înțelegeam ce se întâmplă. E important să fii profesionist în domeniul în care activezi. Asta nu înseamnă că trebuie să fii medic dacă acționezi în nutriție, nu la nivelul ăla, dar măcar să ai o idee de ansamblu despre ce se întâmplă acolo și apoi, evident, materiale din compania ta. Dar, lăsând asta la o parte, Angel, spuneam și mai devreme, internetul e plin în momentul ăsta de materiale. Găsiți traininguri online și gratuite, în mare parte dintre ele, în network marketing, la majoritatea trainerilor mari și din România și din afară, adică trebuie doar să vrei, să dai timp și energie să studiezi. E vorba de studiu aici. Ca la un instrument muzical. Dacă iei pianul, nu poți să înveți pian doar că ți-ai cumpărat pianul acasă. Da. Adică ai nevoie să stai la pian, la chitară, ai nevoie să stai, să studiezi ore și de asta acum ai materialele. Caută-le, dar dă-ți timp și energie zilnic pentru a antrenează, că e despre a antrena și creierul și abilitățile pe care le ai. E clar, poți să citești cărți de dezvoltare personală, poți să citești cărți din domeniul în care activează compania ta, poți să mergi la lider să vezi ce audiobook-uri au ei, de unde s-au trăinuit ei, cu cine au învățat, ce au învățat. Adică nu lipsa de resurse ne oprește, ci lipsa de motivație de a dori să înveți, părerea mea. Uite că ai dat pe Simona Halep exemplu. Probabil odată cu ea în același an, în aceeași zi, când a pus ea prima oară mâna pe paletă, au mai început 500 de oameni doar în România sau 500 de fete sau de băieți doar în România. Ce crezi că a făcut diferența? Norocul? Norocul a făcut poate o mime. Norocul de fapt a fost antrenamentul pe care fiecare și l-a dedicat. Determinare, bine, sunt mult mai multe acolo, dar în aceea zi pornesc poate în industria de network marketing 100 de oameni în România. Sigur. Diferența o face compania, produsul, dar de fapt diferența e făcută de omul care e dornic să învețe mai departe. Omul sfințește locul. Exact. Există lideri în fiecare companie de network marketing din România. Cu siguranță nimeni n-a sărit etapa de a se pregăti. Și devină, că ai menționat asta, Angel, și tot vorbim în majoritatea episoade, devină un student al dezvoltării personale. Adică
dincolo de industria de network marketing, sunt acum zeci, sute și mii de cărți pe comunicare, pe leadership, pe mindset, pe absolut tot. Adică realmente dezvoltă-te, lucrează cu tine. Sunt și audio, găsește modalitatea care ție ți se potrivește cel mai bine. Dar dă-ți, nu știu, măcar jumătate de oră, o oră pe zi pentru evoluția ta. Pentru că dacă azi începi să citești jumătate de oră pe zi, mâine nu o să vadă o mare diferență. Nici poimine, nici peste o 2 săptămăni. Dar ușor, ușor, dacă te uiți peste o lună, 2, 3, 5, un an, 2, 3, adică o să fii un cu totul alt om. Vei fi transformat în toate punctele de vedere. Așa este. Iar pe ce aș vrea să mai insist un pic aici, pentru că mai ales în ultimul timp începe să ia o amploare mare dezvoltarea personală, dar n-aș vrea să ne rupem, dacă vrei, de partea de cultură. Da. Pentru că din punctul meu de vedere, a fi complet, dacă vrei, un lider complet și complex, pentru că vei interacționa cu tot felul de oameni, e important să ai și cultură. Adică citește sau ascultă muzică și din afara industriei de dezvoltare personală. Nu știu, acum... Uite, chiar anul ăsta, pe la începutul pandemiei, am zis ceva, iau o pauză, sunt 10 ani și de tot felul de cărți și uite, aveam un moment în care, băi, știi ceva, chiar vreau să iau o pauză un pic. Da. Și citește Dostoevski, citește Hemingway, citește, nu știu, cărți care te motivează. Uite, am o nebunie, știi că, până la urmă, și Biblie, Iisus vorbește despre împărăția celor care va fi a copiilor și nu se referă la copii, bine am parafrazat, da? Nu se referă la copii în sensul de copii, ci înseamnă din a-ți duce mintea în copilărie. Eu sunt foarte pasionat de Stăpânul Inelelor. Da, mă fascinează lumea. Eu sunt fan de Dan Brown, așa, că Codul lui Da Vinci și toate. Adică... Dar uite, am citit toată seria lui Gerald Tolkien. Silmarillion, Hobbit-ul și Stăpânul Inelor. Uite că a ajuns acolo. Da, și sunt mult, nu? Că total sunt 2000 și de pagini, adică mi-a luat ceva timp, dar ca idee, am simțit intuitiv să citesc cărțile alea. Aveam prieteni, cine m-a mai dat o mintea copilul la 33 de ani, dar în același timp mi-a adus atât de multe lucruri, mai ales în perioada asta. Nu, n-am dat încă în mintea adulților. Pentru că mi-aduce înapoi, mă face să visez din nou, îmi dezvolt din nou imaginația, mă duce într-o altă lume, m-am conectat mai bine cu sufletul. Sunt foarte multe povești și analogii acolo, dincolo de poveștile cu elfi, orci și alte lucruri. Adică urmărește-ți intuiția, dar mergi și în altă zonă. Iarăși muzica, ascultă muzică. Uite, am avut o pasiune de când eram mic pentru pian, nu sunt muzician profesionist, dar cânt destul de mult la pian. În urmă cu câțiva ani am fost la fondatorul companiei noastre, cu care acum am și o relație extraordinară și pentru că aveam un pian acasă, era o masă de eram câteva zeci din toată lumea acolo, am putut să cânt și asta m-a făcut să, dacă vrei, să întăresc relații cu alți lideri din alte țări. Adică v-am dat un exemplu. Fiecare dintre noi avem abilitățile noastre, avem pasiunile noastre. Dezvoltă-ți lucrul respectiv, dezvoltă-ți abilitatea respectivă. Citește mai mult și din partea de cultură, astfel încât în momentul în care stai de vorbă cu un om din orice domeniu, orice nivel, realmente să transmiți ceva. Ok, vreau să fiu în jurul... Apropo de ce ai spus tu de cărți, întotdeauna în cărți există paralele, dar există lucruri luate, chiar și poveștile au lucruri luate din realitate. Și uite, îți dau un exemplu personal. Eu am făcut traininguri în câteva companii în care i-am pus pe oameni să uite la film. Bine, bineînțeles cu proprietarul, cu dovedit de ce e cadrul ăsta. Și pot să vă dau un exemplu de film, Ziua Vrăjitoare. Puteți să-l căutați, e un film vechi. Mă rog, are câțiva ani de când este. Dacă îl privești din perspectiva unui lider, o să înțelegi ce e de făcut ca să ajungi pe treapta următoare de leadership. Doar așa. Asta am adus în discuție ideea asta doar ca oamenii să vadă că nu e obligatoriu să te blochezi într-o anumită nișă de training, doi la mână. Nu există scuza nu găsesc sau nu am bani de investit în training. Că trainingurile nu presupun doar să fii prezent acolo într-o sală, da? Presupun să pornești de undeva în primul rând, să-ți dorești. Răzvan, e clar că episodul ăsta am putea să-l dublăm ca și timp și cu siguranță la un moment dat o să reluăm partea de training, pentru că ne apropiem de închidere. Mă gândeam să anunțăm pe ascultătorii noștri că în episodul 13 vorbim despre partea cealaltă a trainingului, în care după ce tu te-ai trainuit, ai acumulat experiență, ai acumulat cunoștințe și ai început să le dai mai departe într-un mediu restrâns, să zicem, poți să ajungi să le dai într-un mediu expandat, am putea spune, vorbind de la săli de 200 de oameni până la 3-4.000, 5.000 de oameni. Văd că zâmbești, așa că știu că o să fie un episod interesant. Mele preferate, sigur. Exact. Așadar, episodul 13 vorbim despre partea a doua de training. Cum să devii un trainer de top. Exact. Și să-ți trainuiești echipele.
Și vorbeam și în episoadele trecute, Angel, dacă vrei într-adevăr să fii un lider și să poți inspira, dacă vrei mase mari de oameni, automat e important să-ți dezvolți abilitățile de public speaking, pentru că știi cum e, sau eu cel puțin personal n-am cunoscut niciun lider mare care să fi făcut $1.000.000 și să nu iasă în față, să stea în spatele scenei tot timpul. Adică șansele sunt foarte mici. Adică majoritatea lor sunt cei care ei inspiră prin puterea exemplului. Sunt cei care ies în față și au curaj să transmită mai departe. Exact. Și asta vine, cum îți dezvolți? Asta e întrebarea, că asta e episodul, cum te trăinuiești, cum devii un foarte bun speaker. Studiază, cu siguranță. Iarăși, observă lideri din compania ta, alți traineri în network marketing, vezi tonul vocii, modul cum interacționează, mesajele pe care le transmit. Adică realmente fii un foarte bun observator, evident construindu-ți felul tău propriu de a transmite mesajele, dar în același timp, uite, spun ce m-a ajutat pe mine cel mai mult, faptul că primele mele 8 luni de dezvoltat network marketing în a doua companie, în care sunt și acum, nu avea cine să țină prezentări, realmente. Și pentru că eram primul să zic, n-am fost chiar primul, că am fost în primii 100, dar eu am fost cel care chiar a fost hotărât să facă. Dar n-avea cine să țină prezentări, evident. M-am trezit cu o țară întreagă exact ca într-o junglă și am început să țin prezentări în fiecare seară timp de 8 luni de zile. Îți dai seama, de luni până vineri, da? Și uneori și în weekend. Asta înseamnă practic. Practic, în fiecare seară, o oră, două de public speaking, adică serios, la un moment dat, cum să mișca un om, îl simțeam instant, dar simți oamenii, simți sala, vezi inflexiunea vocii, evident, eram și foarte deschis la feedback, mai veneau prieteni, vezi că ai vorbit prea repede, vezi că asta n-a fost foarte bine, vezi că gluma asta a iritat, adică wow, era cel mai bun teren de practică pe care puteam să-l am până acum. Corect. Așa că dezvoltă-ți, dacă vrei, în primul rând deschide-te în a ține prezentări mai întâi la o masă, apoi la un grup de 5 oameni, de 10 oameni. 2 prieteni, 3 prieteni cunoscuți. Exact, și fă cât mai multe prezentări, pentru că din prezentările respective îți vei dezvolta și abilitățile de public speaking. 2 lucruri vreau să punctez aici, că știi că e subiect preferat de mine cu vorbitul în public. Da. Și fac training-uri pe direcția asta. În primul și în primul rând, pentru că vin oamenii și spun, dar eu nu știu, nu pot, n-am cum. Asigură-te că ai ceva valoros de transmis. Și în al doilea rând, înțelege că nu e despre tine, e despre cei din fața ta. E despre publicul tău și publicul tău poate să fie 2 oameni, 5 oameni cunoscuți, prieteni, rude, familie, Sigur. 100 de oameni, 1000 de oameni, 4000 de oameni, nu contează. Dar atâta timp când nu înțelegi că e despre ei și nu e despre tine, cu siguranță o să apară emoțiile prea mari. Emoția rămâne întotdeauna când ești public speaker. Nu? Dacă ai eliminat cu totul și spui, eu n-am emoții, urc pe scenă, are Andy Sechei, mentorul meu, o vorbă pe tema asta și spune mama greșelilor în public speaking este să te bazezi doar pe improvizație. Mergi tu ok așa, că sigur o dai de gar pe românește. Da. Nu există să anulezi emoția. E bine să ai emoții când te urci pe scenă, tocmai pentru că așa transmiți ce ai de transmis, indiferent de speech-ul tău. Da? Dar e foarte, foarte important să înțelegi că e despre cei care te ascultă și nu e despre tine. Așa este. Și acum, ca să finalizăm episodul, pentru că, vezi, vorbind de network marketing, în același timp suntem ființe care activează, conectăm alte ființe. care conectăm alte ființe și până la urmă ești un om. Cred că e foarte important, Angel, ca networker, mai ales dacă vrei să faci performanță, să fii un lider și un model, dacă vrei până la urmă fiind un lider în network marketing, devii un model, o emblemă pentru cei din jur, e să te focusezi să te dezvolți pe toate ariile vieții tale, adică dezvoltă-ți relațiile de familie, pentru cei care au familie, devină un tată mai bun, un soț mai bun, o soție mai bună, dezvoltă-ți, nu știu, abilitățile de, dacă vrei, de fizice, da, fi într-o formă bună. Îți dau un exemplu, aveam prieteni care dezvoltau companii de nutriție, dar serios, erau într-o stare fizică, adică nu poți să fii cu tot respectul și aprecierea, nu vreau să fiu răutăcios, dar e vorba de ce transmis prin cum arăți. Sigur, adică nu poți să vorbești de produse de nutriție să ai 100 de kilograme, că pe bune, adică nu reprezinți mesajul, adică trebuie să fii aliniat cu mesajul pe care îl transmiți din toate punctele de vedere. Adică, nu știu, mergi la cursul de yoga, dacă asta te motivează, la dans, adică încearcă să te dezvolți cât mai mult pe toate ariile. Și nu în ultimul rând, a venit aici ca suflete, ca spirite, așa că eu cred că evoluția umanității va fi evoluția noastră spirituală, ne-a conștientizat de unde venim și asta o are către care foarte mulți oameni, poate înainte de pandemie, nu aveau neapărat deschidere foarte mare. Și nu vorbim aici de spiritualitate ca despre religie, sunt două total distincte.
Dar mai ales cu pandemia, cred că din ce în ce mai mulți oameni încep să se trezească, să realizeze că nu suntem minte și trup, ci suntem un suflet care are experiența lui umană aici pe pământ și cred că e important să mergem în direcția asta, crucial. Și chiar dacă n-am face network marketing, uite, la mine au fost foarte strâns împletite spiritualitatea cu network marketing-ul, pentru că la 24 de ani am avut, așa să zic, o trezire spirituală și eram în compania de construcții de care vorbeam, dar simțeam că nu mai rezonez acolo și m-am rugat în toată inima la Dumnezeu după o călătorie în Israel să-mi trimită ce am eu de făcut, adică care e rostul meu aici pe pământ. Și după, la foarte scurt timp, a apărut avionul și network marketing, adică nu puteam să o iau ca pe o coincidență. Ca pe o coincidență. Și tu știi, Răzvan, că eu am 9 ani de teologie. Exact, da. Și deși nu practic conform meseriei după diplomă, am o conexiune cu cel de sus și consider că fiecare ar trebui să aibă, indiferent de cum îl numim sau cum considerăm. Da? Adică trebuie separată puțin spiritualitatea care spui tu de, nu știu, religie, credință, sisteme și toate cele. Da, și chiar nu vreau să transformăm podcastul nostru Network Marketing Live într-un podcast de spiritualitate, dar până la urmă se împletesc lucrurile astea și pentru a fi cu adevărat împlinit, pentru a fi într-adevăr conectat cu tine, cu sufletul tău și avea experiența pe care ai venit să o ai aici pe pământ. Dacă misiunea ta este network marketing, este extraordinar, dar e important să fii foarte conștient de ce se întâmplă acolo în interior. Așa că, uite, Steve Jobs, și în biografia lui vorbește despre faptul că a fost învățat să practice meditația transcendentală, adică fiecare avem modul nostru în care ne conectăm, alții poate nici măcar nu sunt în direcția asta, dar vreau să spun că pe mine personal cel puțin m-a ajutat extraordinar de mult, mi-a schimbat mesajul, mi-a schimbat empatia față de oameni, deschiderea mea și automat o mare parte în rezultate au venit prin susținerea și ghidarea divină pe care cu siguranță am primit-o. Super, Răzvan, e clar că episodul ăsta am putea să-l ducem la 90 de minute liniștit așa, cu lucruri concrete de făcut, dar o să reluăm subiectul. Dar aș vrea să ne legăm de episodul 13 în care vorbim despre cealaltă parte a trainingului, în care cel care s-a trainuit dă mai departe în experiența lui ca trainer. Așa este. Ucenicul devine maestru. Exact, și începe să predea mai departe ceea ce a învățat și el, cu mențiunea că rămâne în continuare în mod de student și învață în continuare și dă mai departe. Așa este. Pentru a ajunge într-adevăr la a construi organizații cu mii și zeci de mii de oameni, e important să fii un trainer excepțional, să știi să transmiți mesajul și, până la urmă, să-ți pregătești oamenii mai departe către succes, așa că sunt foarte încântat, încerc să urmează la episodul următor. Vă mulțumim mult că sunteți alături de noi. Dacă rezonați cu mesajele de aici, vă rugăm, vă invităm să le dați mai departe cu oameni care au nevoie de ele și ne vedem la episodul 13. Și nu uitați să ne trimiteți mesaje și idei de subiecte care sunt de interes pentru voi. Salutare tuturor! Zi minunată! Ați ascultat podcastul Network Marketing Live cu Angel Răducanu și Răzvan Dincă. Nu uitați să vă abonați pe site pentru a descoperi noile episoade.